Am avut clientă în Ucraina care a avut 36 de ani și a avut acnee foarte puternică și postacnee. Am tratat acnee și postacnee a fost mai bine decât început. Din păcate, ea a decis să tratează semne postacnei și mai rapid, dar ideea a fost bună, dar ea a mers la clinică bună, la medic bun și în cursul tratamentului aparat laser s-a stricat și nu a făcut pe suprafață tratament și a făcut foarte profund și după aceea pielea ei a fost cu semne mai profunde și pentru tratarea acestuia medic a recomandat pentru ea crema foarte gruoasă și pielea a devenit cu acnee mai tare decât a fost înainte și cu semne astea și din păcate ea a avut această experiență